fost un cantramen, zic eu, reușit, am muncit mult și bine. Cred că acum trebuie să pregătim foarte bine cele 9 finale care ne pot ajuta să ne îndeplinim primul obiectiv și trebuie să fim pregătiți pentru primul meci cu Craiova, pentru că este foarte important. În momentul de față vă simt destul de obosit, dar sunt sigur că cu trecerea zilor va fi din ce în ce mai bine. Normal, e o perioadă de acumulare, trebuie să ne încărcăm bateriile, cum se spune, foarte, foarte bine pentru restul campionatului și trebuie să fim conștienți că ne așteaptă o parte a doua a sezonului mult mai grea decât prima, cu meciuri care valorează practic 6 puncte și trebuie să facem cât mai multe puncte. Să prind cât mai multe minute la nivel personal și la nivel de echipă să ne deplinim obiectivele stabilite de club. Meciul de luni este foarte important. Avem 9 finale de jucat pentru a ne îndeplini obiectivul acela de a intra în play-off. Dar o să fie niște meciuri foarte grele, dar sperăm să trecem bine peste ele și să ne deplinim obiectivul la sfârșit. Am avut și, cred eu, mai puține zile libere. N-am pierdut așa mult, să zic, în vacanță și am lucrat foarte bine acum în cantonament și zic eu că o să ne fie de folos acest cantonament pe care l-am făcut și o să ne ajute pe parcurs în campionat. Da, vă dați seama, destul de obosit pentru că s-a lucrat foarte intens și a fost destul de greu, dar zic eu că până la meciul de luni o să fim toți foarte bine și o să fim la capacitate 100%. Doresc, pentru că sunt în atacant, îmi doresc să înscriu, să dau pase de gol colegilor mei și eu spun că anul ăsta o să vedeți o schimbare la mine.